bună, prieteni, scuzați-mă de păr, dar acum am făcut baie. Și da, uitați ce sunt îmbrăcat cu niște colanți cu steluțe. Și da, această bluză. Stați că nu știu cum să mă pun. Așa. Da, o să las așa. Că e mai frumos, îmi place mai mult. Ok. Și astăzi fac slime, da. Ce mi-am luat de ieri. Hai să începem. Doar că asta nu mi-am luat de ieri. Asta, lingura asta. Nu mi-am luat. Hai să începem. Bun. O să fac cu acest lipici. Cu încă lipiciu și sclipiciu. Bun. O să încerc să fac un Galaxy slime. Da, dar mai trebuie să vă arăt acest slime. Unicorn slime. Foarte frumos. Și se întinde foarte bine. Bun. Începem. Să începem. Bun, deci au lipiciu și o să-mi aleg acest bol roz. Și tăvița. Să mă pun. Stați așa să pun cumva telefonul. Să se vadă. Microfonul se vadă. Așa. Așa. Bun. Îmi pun asta. Bolul. Încă e ud. Da. Ia, el mi l-a spălat. Da, că am făcut slime. Aseară. Slime-ul ăla, care vi l-am arătat. N-am ce face, mă știu. Bun. Deci. Pune lipiciu. Tu numai acest lipiciu care vreau să-l pun eu. Au. Mama, ce e greu. Se deschide greu. S-a deschis. Eu l-am mai folosit. Nu mă înțelegeți greșit, nu o să-l întorc pe tot. Stați. Haide, dacă vreți, luați-vă și un șervețel, pentru că trebuie, dar eu nu o să-mi iau. Și mie să nu ales bluza. Așa, o să fac un mini slime. Mai am aici piciul, în schimb, în care o să-l folosesc acesta. Albastru și mov, dacă nu se vede pe cameră. Pe telefon nu se vede, da, filmez cu telefonul. Uitați. Chiar nu m-am folosit deloc. Ce frumos! Stați că vă arăt acum la urmă să fac toate culorile. Dacă nu mă vedeți bine, mă dă mai jos. Așa. E perfect. Da, încă o dată, scuzați-mă de păr. O să pun în continuare acesta roz. Nu, mai bine stau sus. Cât tu mai fi? O să-l pun. Bun. Uitați-vă cum arată până acum. Da. Revin că mă duc la tata să îi zic să desfacă scripiciul.
s-a desfăcut. Acum facem stâlpiciul galben. Bun. Acum o să fac roz. Hop. Roz așa mai un pic închis. Dar după ce s-a făcut aici. Apă mov. Cred că nu mă vedeți bine. Da. Dacă fac Galaxy Slime, vă mai repet o dată. Roz, încă o dată, un fel de crem. Și portocalii, așa. În realitate chiar sunt mai deschise culorile, dar așa se vede. Îmi pare rău. Da. Ups, trebuia să închid mai... Da, tata mi l-a deschis. Ups. Da, slipici. Slipici. Mai punem slipici roz, că-mi place rozul. Gata. Acum să vă arăt ce a ieșit. Cam așa. Da. Amestecăm. Deja se face ceva tare. E ca o cremă așa. E bun. Uitați cum s-a făcut. Bun. Acum hai să punem glicerina. Vă arăt mereu ca să nu... Că am văzut la videoclip prin unele comentarii am spus lumea că de ce nu arată slime-ul. Așa că eu vă arăt slime-ul, ca să nu ziceți că nu vă arăt cum arată. Că nu vă arăt cum arată. Ce? What? Cum? Ok, stați că dau jos toate pe jos. Glicerina. Videoul ăsta o să dureze de 8 minute. Sau 9. Nu contează. Am luat pe ăsta fix, ok. Glicerina. Acesta, nu spuneți că nu e bună. Nu. E început-o. Vai de capul meu. Deja 8 minute. 8 minute. Oi de capul meu. Ori shit. Asta. Dați așa. Glicerina. În sfârșit a dat domnul. Punem câte puțin. Deja se face. E mini slime, să nu credeți că iese ceva foarte wow și foarte mare. Și e mini slime, da. Și, aoleo. Mai bine puneam de cealaltă glicerină, că se punea câte puțin, câte o picătură, da. Am și alt tip de glicerină, da, la mine, dacă voi să știți. Și deja 9 minute, am zis că o să dureze de 9 minute. Bun, așa, a ieșit slime. Aici e un Galaxy. Un Galaxy. Chiar mi-a ieșit extrem de bine. Și wow. Wow, și pornește cum trebuie să pornească un slime în general. În realitate, e păcat că nu sunteți în realitate aici. Fanii mei. Nu mă crema revedetă. Și cred că, știu ce să fac. O să stau un pic și o să fac
Da, deja 10 minute. Ce tare. Mai e un pic și o să, cred că astăzi o să fac nu știu, cred că o să vă spun despre mine. Acum, după acest videoclip, ăsta e al treilea videoclip care îl fac astăzi. Sau nu al treilea. Uitați-vă și acum îl amestec cu acesta. Bun. Uitați. Și l-am amestecat. Deci chiar îmi place slime-ul ăsta. Da, e mai fain acum. What the fuck is this? Cam așa arată. Nu uitați să dați un mare like, 11 minute. Nu uitați să dați un mare like, un share, un subscribe. Și să vă și prietenii voștri, da. Noi ne revedem în video următor și dacă vreți să mă vedeți, pe pagina mea de Facebook este Alice Lupă sau Lupă Alice. Iar Instagramul meu, că nu mai am Instagram, îmi pare rău, dar îl spun. Era Lupă Alice legat. Da. Ok, noi ne revedem în video următor. Bye!